Leatos. Domnilor și domnilor, Slenderman. în acțiune. Pune și mie să mă văd. Am o pereche de, nu știu, să-i dau lui Slenderman în cap. Nu se vede nimic. Nici cu blițul tău. Domnilor și domnilor, suntem în expediție. Expedițion! Tu n-ai pornit blițul, te trec. Așa. Mergem să-l căutăm pe Așa zisul Slenderman. Slenderman. Magnificul. Un idiot. Poate ne întâlnim cu Suleiman Magnificul. Ar fi culmea. Uitați ce am în picioare. Oh. Adidas și lui Slenderman. Cu ce îi dăm în cap lui Slenderman? Eu și colegul Slender. mergem în expediție. Așa. Unde am ajuns, doamnelor și domnilor? Incredibil! Se văd urme de Slenderman. Uitați! Bă, nu filma când urme. Uitați! Urmele lui Slenderman. Da, ați văzut exact aceste urme au fost al lui Slenderman, care avea Nike. Scuipat de Slenderman. Slenderman are mucegai, mea. Ia, stai bă, fă-mi o poză să mă vadă în acțiunea cu ochelari la ochi. Uitați, acest individ este în pădure. Cu ochelari la ochi Ceva gen swag, ca Justin Bieber. și cu ruși pe față. Aici l-a atacat Slenderman. Hai. Hai că-mi facem reclamă la Colgate. Wow. În pădure, sunt cam mulți în țări. Dar n-are nimic. Mergem și mai mergem. Gata, am găsit o pagină. Da, decât că e... Wow! Acesta e! Slenderman! Slenderman! Este! Să-i dăm în cap! Dai! Lasă-l! Wow! Incredibil! Ni s-a terminat lanterna. Slenderman a scăpat. Slenderman, unde ești? Uitați ce am găsit aici, în mijlocul pădurii. Cred că e capul lui Slenderman. Sunt decât niște Nike. Ia mă, băule. Sunt niște Nike. De Barosan. Așa, unde eram? Dă-mi cu valoare. Mergem în pădure. Să culegem frați și mure. Adică pe Slenderman. Oh. Bă, boule, de când e gardă în pădure. Ulu. Uitați, casa unor băștinași părăsite. Unul zis gras. Și cu măsa și mai gras. Mergi. Că nu te Cât schimbă. vrei. Nu mai față. De ce? Așa, doamnelor și domnilor, Am pus-o. începe ploaia. Stai că mai trebuie să găsim un digi. Incredibil. Umbrela lui Slender. Lui Slenderman. Ține domnul Chuck Norris. Uitați ce senzual e acest băiat. Care te fute cu umbrela în gură. Uitați acest sunet, auziți? E Slenderman. Aoleu. Colegul meu este foarte vigilent. În căutarea lui Ioani criminalul, Parcă era Slenderman. Slenderman l-am omorât, l-am lăsat în spate. N-a dat. Vezi, bă, cu iPhone-ul, frate. Că te faci și Slenderman și Ioni criminalul. Am ajuns.
lumina de la capătul tunelului. Bine. Mergem. Căutăm pe Slenderman. Slenderman! Putem un cur. Cuțu. Unde ești băiatul? Băietul. Ce accent e ăsta? Băietul! Unde ești băiatul? Se întunecă. Lanterna nu mai merge. Vedeți lumina de la capătul tunelului. Este Și că e chiar casa lui Bou care filmează. casa lui Slenderman. Uitați-vă pe Facebook la Slenderman House. Da. Și aproape am ajuns. Sper să... Tonuș! Fugiți! Ești mai proastă că vorbim de ce. Ah! Ah! Are ceva? Era să-l muște de cur. E ceva verde. O, Și când